În liniștea nopții, când majoritatea prădătorilor încă pândesc în umbră, apare o siluetă aproape ireală, cu un zbor silențios și o față delicată, desenată parcă ar fi în forma unei inimi. Tito Alba plutește deasupra câmpurilor ca o fantomă albă. Este una dintre cele mai misterioase și răspândite bufnițe din lume, iar în România oamenii o cunosc sub numele de strigă, huhurez de casă sau ciurez de casă. Privită mai atent, această pasăre dezvăluie o frumusețe aparte. Fața sa albă, perfect conturată în formă de inimă, pare o mască fină, iar ochii negri, adânci, contrastează puternic cu luminozitatea penajului. Spre deosebire de alte bufnițe, ochii ei sunt întunecați, misterioși. Penajul este deschis în nuanțe de alb și crem, presărat cu pete fine, iar aripile lungi și înguste îi oferă un zbor lin, aproape imperceptibil, cu o anvergură ce ajunge la 80-95 de centimetri. Huhuresul de casă pare mai degrabă o umbră decât o pasăre atunci când traversează aerul nopții. La nivel global, această specie cunoaște o diversitate impresionantă, fiind împărțită în peste 30 de subspecii. Diferențele dintre ele sunt subtile, dar fascinante. Unele au penajul mai alb, mai ales în Europa, în timp ce altele capătă nuanțe roșiatice în Africa. Dimensiunea corpului variază ușor, iar adaptările la climă spun povestea unei specii capabile să supraviețuiască în medii foarte diferite. În Europa, subspecia întâlnită este Tito alba alba. Habitatul său reflectă o legătură strânsă cu spațiile deschise și cu prezența omului. Preferă zonele agricole, satele liniștite și fermele, unde găsește hrană din belșug. Se adăpostește în clădiri abandonate, poduri sau hambare și patrulează marginile de pădure, evitând însă desișurile compacte. Nu este o pasăre a pădurilor dense, ci a câmpurilor largi, unde își poate desfășura strategia de vânătoare. În România poate fi întâlnită mai ales în sudul și vestul țării, precum și în Dobrogea și în Câmpia Română, în timp ce în zonele montane apare mai rar. Este o specie în general sedentară, însă populațiile pot varia în funcție de disponibilitatea hranei, uneori dispărând temporar din anumite regiuni. Hrana sa este dominată de rozătoare, șoareci și șobolani, ceea ce o transformă într-un aliat esențial al agriculturii. Ocazional, prinde și păsări mici sau insecte, dar specializarea sa rămâne clară. Un singur exemplar poate consuma peste 1000 de rozătoare într-un an, devenind astfel un veritabil gardian al echilibrului natural. Reproducerea are loc de obicei în clădiri sau scorburi. Femela depune între 4 și 7 ouă și le clocește timp de aproximativ 30 de zile, în timp ce masculul are rolul de a aduce hrana. În condiții favorabile poate exista una sau chiar 2 serii de pui pe an, ceea ce contribuie la menținerea populației. Puii se nasc neajutorați, orbi și acoperiți cu un puf alb delicat. Cresc rapid, hrăniți constant de părinți și în aproximativ 2 luni devin independenți. Totuși,
drumul lor este dificil, iar mulți nu reușesc să supraviețuiască primului an de viață. Comportamentul acestei bufnice este profund nocturn, se bazează pe un auz extrem de fin, capabil să detecteze chiar și cele mai slabe mișcări ale prăzii. Zborul său este lent și incredibil de silențios, o adaptare perfectă pentru un prădător al întunericului. În afara sezonului de reproducere, este în general solitară. Vocaliza sa este una dintre cele mai neobișnuite trăsături. Spre deosebire de alte bufnițe, nu emite sunetul clasic de huhurez. În schimb, scoate țipete ascuțite și stridente, uneori asemănătoare unui șuierat sau unui scârțâit. Aceste sunete i-au adus reputația de pasăre fantomă, alimentând numeroase legende. În ceea ce privește migrația, huhurezul de casă nu este o specie migratoare pe distanțe lungi. Totuși, juvenilii pot parcurge distanțe considerabile în căutarea unui teritoriu, iar în iernile grele își poate modifica area de activitate. În natură are câțiva dușmani, păsări răpitoare mai mari, precum ulii sau acvilele, dar și vulpile. Totuși, cel mai mare pericol vine din partea omului, indirect prin distrugerea habitatului, lipsa hranei și accidente rutiere. Diferențele dintre mascul și femelă sunt discrete, dar vizibile pentru un ochi atent. Femela este de obicei mai mare și prezintă mai multe pete pe piept, în timp ce masculul este mai deschis la culoare, aproape alb. Relația cu omul a fost mult timp marcată de superstiții. În trecut era considerată un semn rău, asociată cu moartea sau ghinionul. Astăzi însă, realitatea este bine înțeleasă. Este o specie extrem de utilă, contribuind la controlul populațiilor de rozătoare. Din acest motiv este protejată în multe regiuni. Printre curiozitățile sale se numără un sistem auditiv excepțional, printre cele mai sensibile din lume. Poate vâna în întuneric aproape complet, folosindu-și fața în formă de inimă ca pe un adevărat radar acustic. Nu mestecă hrana, ci elimină resturile sub formă de pelete, iar zborul său rămâne unul dintre cele mai silențioase din regnul animal. Pe lângă acestea, durata de viață în sălbăticie variază între 4 și 10 ani. Prezența sa într-un habitat indică un ecosistem sănătos, însă este sensibilă la pesticide și poluare, factori care îi pot afecta serios supraviețuirea. În final, huhurezul de casă nu este doar o pasăre misterioasă, ci și un element esențial al echilibrului natural. Dincolo de imaginea sa de fantoma a nopții, se află un prădător perfect adaptat, o verigă vitală într-un ecosistem fragil. Protejarea acestei specii înseamnă, de fapt, protejarea întregii naturi din care facem parte.